Vă rugăm să ne povestiți convertirea dumneavoastră și de ce ați ales ortodoxia. Eu m-am ales pe mine, nu eu pe ea. Da? Deci ortodoxia m-am ales, m-am născut într-o familie ortodoxă, m-am botezat, m-am așa. Eu m-am emancipat, m-am lepădat, m-am făcut ateu, m-am făcut filozof, m-am făcut marxist. Slavă Domnului că fiind ortodoxă, eram deșteaptă. Știți că ortodoxia te face deștept? Da? Și mama aia se mai rugau, mamaile mele se rugau pentru mine. Și mă tot întrebam așa. Deci convertirea mea a venit în momentul în care mi-am dat seama că sunt atât de deșteaptă că nu puteam să fiu produsul materiei acestea tâmpite. Deci materia este ceva, așa, are lege, are așa, dar nu gândești, să stai de vorbă cu ea, nu-ți răspunde. Ori eu sunt foarte deșteaptă și nu se poate să mă produc asta. M-a făcut cineva mai deștept. Mama. E deșteaptă, dar nu ca mine. Tata. Nu mai deșteaptă. Toată lumea din familie vrea că nu este deșteaptă decât toți. Deci ăștia nu m-au făcut ei pe mine. Cine m-a făcut? Trebuie să fie cineva mai deștept ca mine. Și am pornit în căutare. Și l-am găsit. Încet, greu. Și ce era interesant, că pe vremea marxismului, deci noi am făcut filozofie mai așa, de asta marxistă, și se strecurau, bine, eu aveam acces și la alte fel de cărți, așa, și viveam existențialismul, dar se strecurau informații din viziunile nemarxiste. Și la un moment dat, la un examen, mi-a căzut o lucrare a lui Hegel, sau a lui Feuerbach, sau nu știu care, despre unul Proudhon. Sau Marx, nu știu care, scrisese ceva împotriva unui Proudhon. Și eu eram încântată de ce zicea Proudhon. Și tot îi spuneam acolo ce zicea și zice, dar dumneata ții cu Proudhon, zic cam da, că era interesant ce spunea. Și la ateism am descoperit primele fragmente din Biblie. Și așa mi-am dorit să citesc Biblia și am citit-o. Deci m-am întâlnit cumva cu Dumnezeu, am început să înțeleg că El m-a făcut pe mine, ce nu puteam să găsesc era forma în care să mă rog, să mă închin. În noi există nevoia de a ne închina, de a ne oferi, de a ne închina, nu știu cum să vă spun, este o trăire și o activitate cuprinzătoare, cu trup, suflet și minte, cu totul. Este închinare, este o aplecare, o cădere în fața celui mai deștept decât tine și mai bun și mai frumos, care te vrea ca el. Deci și căutam, ca să zic așa, cultul. Ori mi se părea că în ortodoxie nu merge, nu se aude nimic, nu înțeleg nimic, nu... Și mă rugam, Doamne, Tu să mă conduci, Tu știi. Ce știam eu era că vroiam să-L cunosc, să-L iubesc și să-L slujesc. Calea pe care îi se pare lui cea mai potrivită pentru mine. Și a rânduit Dumnezeu că mi-a murit o prietenă, m-am dus la mormântarea ei și acolo am văzut mila lui Dumnezeu. Deci am simțit iubirea lui Dumnezeu pentru prietena mea, Alice Botez, moartă pe masă, acolo în biserică, pe măsălia aceea. Am simțit o dorință arzătoare să mă duc în locul ei. Atâta iubire venea prin slujba aceea. Auzeam toate cuvintele, dar nu cuvintele, ci Duhul care trecea care venea prin cuvintele, iubirea lui Dumnezeu care venea prin cuvintele. Și am zis, asta este. Deci acolo, asta e iubirea pe care caut, asta este Dumnezeu. Și mai înainte de asta, citeam eu o carte de Raja Yoga, făceam niște respirații, nu mi-au plăcut niciodată yoga și toate astea cu guru, că dacă eu eram cel mai deșteaptă, cum era să cred într-unul care se dădea mai deștept ca mine. Nu merge. Așa și atunci cărțile mă convingeau pentru că erau mai... Dar am avut întâlniri cu oameni cu adevărat deștepți și credincioși care m-au salvat. Și ajunsesem eu foarte departe cu meditația. Făcusem liniște în gânduri, n-aveam gânduri, nu mai mi-era frică de câini, adică respiram corect și o mulțime de lucruri foarte interesante mi se întâmplau. Și la un moment dat, eram în curtea unei prietene, tot la Alice Botez, și un chiriaș din curtea ei, Neion, cam ramolit așa și cam bețiv. Și a trecut pe lângă noi. Și eu, din înălțimea seninătății la care ajungeam, mă uitam la Neion și brusc mi-am dat seama că eu nu vreau să-mi fie bine fără Neion. Când trebuie o religie în care să încapă Neion, neapărat. Vrea, nu vrea, Ion trebuie să-mi vină cu mine. Și unde? Care e credința în care vine Ion cu mine? Asta e Sfânta Biserică, unde îl aduci pe Ion, nu vreau, îl pui pe targă pe pomelnic și îl aduci la așa, te duci pentru cei care nu cunosc pe Dumnezeu.
Și uite așa a lucrat Dumnezeu cu mine și m-a adus acasă. După ce am umblat colo-colo, dar n-am venit cu mâna goală. De pe unde am umblat, am cules tot felul de bunătăți, am venit cum sunt ăia, cum au făcut poporul evreu, cu talerele de argint și de aur din robie, au dus cu ele și au făcut templu. Toate darurile pe care le câștigăm în afara relației noastre cu Dumnezeu, sunt tot bunurile lui Dumnezeu, câștigate în robia păcatului și așa, și le aducem lui Dumnezeu și ne zidim templul care este... Am descoperit că trupul este templul Duhului Sfânt, mi-a fost drag și în sfârșit m-am împăcat cu mine și cu el. Nu m-am certat foarte tare cu omul vechi, că am văzut cu forța, nu, asta nu ascultă de... Eu sunt încăpățânată și nu ascult așa cu forța, mai bine dacă mă iei cu blândețe și l-am îmbătat cu blândețe, îi mai dau din când în când cât ceva bun, îl las să doarmă mai mult, dar fără trândăvie și fără... Deci cu înțelegere pentru neputință și încet, încet Dumnezeu pătrunde în această zonă întunecată a noastră și ne luminează. Dar ce m-a condus a fost această sete de sens și nevoia de a iubi. Dacă nu iubim, suntem triști și nefericiți. Și nu putem iubi. Și atunci avem nevoie de Dumnezeu. Doamne, pune iubirea Ta în inima mea. Doamne, dă-ne iubire. Și un dar pe care mi l-a făcut Dumnezeu a fost, am simțit durerea omenească. Până atunci eram plină de durerea mea. Și odată, deci eu țin minte și locul unde eram, am mai spus eu de atâtea ori, traversam o stradă, era pe un spațiu dintre cele benzile dintr-o parte și alta și am văzut hărmălaia asta, unii ziceau încolo, unii încolo, unii alergau, unii... Deci, și am simțit câtă durere, câtă dezordine, câtă nefericire există în lume. Și brusc a venit în mine o durere care nu era a mea și a fost durerea lui Hristos. M-a lăsat să gust puțin din ea, mi-a dat să gust din ea. Dacă mai dorea puțin, muream. Atât de... Și de atunci nicio durere nu se compară cu asta și m-a smerit, m-a așezat și am zis, Doamne, vreau să fiu sluga acestei dureri. Da? Și chiar dacă vă rănesc, mă țip la voi, vă cert, vă ironizez, mă răspund așa, eu de fapt vă simt durerea și o slujesc cu neputințele mele, așa rugându-mă. Nu știu dacă Dumnezeu mă ascultă rugăciunea, dar sunt sluga acestei dureri, pentru că acolo vine bucuria. Să fim fiecare din noi apostolul durerii noastre, a tristețelor noastre, a neputințelor noastre, să-L chemăm pe Dumnezeu în ele și astfel îi vom ajuta și pe cei din jur. Vă iubesc, vă mulțumesc, să rămână.